Cei care au trecut prin gangul din zona centrală pot spune că au fost norocoși, deoarece la primele ore ale dimineții o bucată de tencuială în suprafață de un metru s-a desprins din cauza infiltrațiilor și a căzut în mijlocul pasajului pietonal. Cetățenii spun că de peste două săptămâni au sesizat administrația că nu au apă la baie din cauza conductelor înghețate. Ce părere am că eu stau pe coloana asta? Nu e apă de două săptămâni și acum s-a spart. N-ați sesizat? Poftiți cum să nu? Am sesizat la asociație. Și ce conductă e? De apă caldă, de apă rece? Apa rece de la baie. Deci noi locatarii avem pe coloana asta băile. Reprezentanții societății de distribuție a apei spun că abia azi au fost anunțați și că încearcă să remedieze cât mai repede problema. Este un pasaj prin care trec alimentările la un bloc la celălalt. Se pare că între timp a înghețat, s-au dezghețat, au crăpat, oamenii nu știu, au plecat acolo să încerce să remedieze. Probabil că o să fie o perioadă în care o să curgă mai puțină apă într-unul din blocuri, deci cel care urmează la alimentare, și sperăm ca în scurt timp să rezolvăm problema. Distribuitorul de apă spune că locatarii vor fi buni de plată dacă țevile s-au fisurat după apometre și nu înainte de acestea.